pectoral. Rolul meu e să tac când trebuie, rolul meu e să fac tot ce trebuie, rolul meu e pe lângă casă, rolul meu e să pun o masă, rolul meu e să fiu frumoasă, rolul meu e să nu fiu grasă, rolul meu e să fiu drăguță, rolul meu e să arăt o țâță, rolul meu e să arăt o țâță. E scris în